Fraților, au venit sferturile euro și timpul să dau predicția mea, dar de data asta e un pic mai diferit. Pentru că nu doar că o să-mi dau predicțiile, dar o să și simulăm meciul în FC24. Așa că hai să începem cu primul meci și cel mai tare meci, Germania-Spania. O, da, o să fie tare. Dar o să-mi dau predicția și eu cred că o să fie 2-2 și Spania câștigă la penalturi. Stadionul unde o să se joace și este timpul să înceapă meciul. Și e timpul să vedem ce se va întâmpla în acest meci, ce crede FC că o să se întâmple. Germania începe cu avantajul normal pentru că se joacă în Germania, au avantajul de echipa de acasă. Și Germania deja pe un atac, Sané cu mingea și e deposedat. Gavi pasă pentru Morata trebuie să paseze. Morata, ce face Morata? Pierde mingea și obține cornerul. Pino o să bată cornerul. Pasă la Gavi trece de fundaș. Gavi șutează și este gol! Trece de apărarea Germaniei și face 1-0. Ce se întâmplă cu apărarea Germaniei? Prima oară le dă corner și după aia este dribblată de Gavi și au primul gol în minutul 2. Nici măcar bine n-a început partida și este deja 1-0 pentru Spania. Și este Gundogan. Ce poate face Gundogan? Gundogan șutează în blocaj. Acum este Morata. Gavi din nou. Ce poate face Gavi? Va marca încă o dată? Cred că va încerca să încearcă încă o dată. Șmecheria pasează data asta și este în blocaj. Dacă și tot era posibil să fie 2-0, pentru că defensiva Germaniei nu prea este cine știe ce meciul ăsta. Musiala, pasă pentru Havertz! 1-1! Meci spectaculos până acum și de ce stă în poartă? Da, în fine, jocul ăsta e buguit. Ce bine găsește pe Havertz aici. Cred că toată faza ei se dedică lui Gundogan pentru pasa aia, sincer. Și scorul este 1-1. Spania din nou pe un contraatac și este faultat. O să fie lovitură liberă. Și da, o să fie lovitură liberă pentru Spania într-o poziție periculoasă. Asensio va bate. O centrare pentru cap și este blocată. Până acum meciul e spectaculos, cum ne așteptam, 1-1 și chiar sunt curios dacă vom merge în prelungiri sau dacă cineva va câștiga. Spania, în ultimul minut de prelungire, încearcă un atac aici. Rodri trebuie să șuteze, pasează la Pedri încearcă să dribleze, dar nu are timp și pierde mingea și asta a fost prima jumătate. 1-1 în continuare. Ce o să se întâmple în a doua repriză oare? Și Spania începe de data asta cu mingea. Lenormand are mingea. Trebuie să pasează la Navas. Avansează. Navas își folosește pace-ul. Pasă la Asensio poate crea un atac. Ce face? Asensio este deposedat de cel centrat. Putea să fie 2-1 pentru Spania dacă centra. Minge pentru Sané, pasează la Musiala. Din nou la Sané, înapoi la Musiala. Pentru Gundogan. Și pierde mingea. Spania pornește pe un atac. Pino e la balon. Pino poate centra. Nu o face. Încearcă să-l deveze. Pasă înapoi pentru Morata. Înapoi la Pino încearcă să treacă de fundaș, dar este blocat. Bine, pasează la Morata. Pasă în centru la Asensio pentru Pedri șutează în blocaj. Acum chiar pare să se ducă în prelungiri. Asta dacă o echipă nu marchează în ultimele 15 minute ale meciului. Și acum Asensio la balon pentru Morata. Pasă înainte pentru Gavi scapă singur. Gavi șutează! Apără portarul!
era să marcheze spaniolii. Germania acum poate pleca pe un contraatac după cornerul Spaniei și scapă! Nu cred! Scapă! Germania marchează! În ultimele 15 minute marchează Werner. Timo Werner marchează pe finalul meciului și posibil să trimită Germania mai departe. Greșeala mare a portarului putea să o prindă aici și niciun fundaș nu apăra poarta să o scoată. Timo Werner marchează 2-1 și cel mai probabil meciul ăsta este game over. Și Germania câștigă meciul 2-1. Este posibil să se întâmple asta și în viața reală. Și acum trecem la meciul 2. Timpul pentru sfertul 2. Portugalia-Franța. Încă un duel de foc. Nu știu dacă e mai tare ca primul, dar un duel de foc 100% este. Este recrearea finalei din 2016. Și, fraților, pronosticul meu este 2-1 pentru Portugalia. Și, fraților, începe meciul. Franța începe cu balonul. Îl avem aici pe Mbappé cu nasul spart. Testoasa Ninja încearcă să facă un dribbling. Nu iese, dar pasă de la Rabiot pierde mingea. Tchouaméni recuperează după o pasă greșită a Portugaliei și este Kunde la balon. Pasă pentru Rabiot, pentru Giroud, dar scapă aici, greșeală mare de portar. Ce face portarul Portugaliei acolo? Deci, pasează acolo, greșite pasă de la portar, după aia o lasă în față și o ia. Ce se întâmplă? Lasă mingea, o ia și marchează. Da, un gol făcut cadou Franței de portarul Portugaliei, pur și simplu nu-i pasă, o lasă acolo să o ia cine vrea. Eu nici măcar nu a sărit după mingea, a căzut pe spate. Numai Portugalia încearcă să-i repare greșeala. Dalot, la Silva pierde mingea și Griezmann la balon, Rabiot. Giroud, top marcatorul Franței la balon, Giroud, este deposedat și acum Rafael Leao își folosește pace-ul, Rafael Leao va încerca o centrare sau va merge singur, Rafael Leao, pasă greșită. Diaz pentru Dalot, Ruben Neves, Ronaldo, prima atingere la balon al lui Ronaldo, pasă bună pentru Fernandes, înapoi la Ronaldo trece, Ronaldo pierde mingea și Franța recuperează, Rabiot pentru Giroud, înapoi la Rabiot, Tchouaméni, Griezmann trece, nu trece de fundaș. Ce se întâmplă acolo? Greșeală de fundaș. Franța pătrunde în careu. Franța încă o greșeală mare de portar. Încă o greșeală mare de portar. Mai degrabă o greșeală mai mare de fundaș. Ce s-a întâmplat acolo? Ce se întâmplă cu apărarea Portugaliei astăzi? Pierde mingea. Vine francezul. Intră în careu. Și portarul sare pe fundaș. Deci portarul i-a îngropat pe portughezi. Pasă bună pentru Dalot e blocat de fundaș. Ba nu, recuperează Dalot pentru Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Pasă bună pentru Fernandes. Bruno Fernandes ratează șutul ăsta. Portugalia are un corner la ultima fază. Bate Bruno. Și Bruno Fernandes, centrare în care apărat de fundaș. Portugalia în continuare cu mingea, oare va lăsa în fața, o lasă.
Bernardo Silva! Bernardo Silva! Portugalia în concentrare, apărat de Maignan și ultima fază, Bruno Fernandes la Pepe și este half time. Franța 2-0 și e pe cale să câștige. Ce? Mă, ce? Bă, Franța era marcat, bă! Am fost până la baie, bă, ce s-a întâmplat, mă? Nici măcar nu comenta nici nebun. Bă, ce s-a întâmplat acum, mă? Ce s-a întâmplat, mă? Franța scapă de fundaș și șutează și este gol. Da, efectiv am fost până la baie și când mă întorc, Franța marchează. Stai, au mai marcat vreun gol? Nu, e 3-0. Portugalia nu are nicio șansă. Franța se răzbună pentru 2016. Acum Portugalia se vede dacă poate marca golul de onoare. Măcar atâta, dacă altceva nu pot. Silva. O lasă pentru Dalot. Dalot. Pentru Diaz. Pentru Bruno. Și Bruno o pierde. Și Franța poate să facă 4-0. Pe prima oară când atinge balonul și este în minutul 79. De fapt, cred că m-a atins odată. Mbappé, proscoiul Mbappé, o lasă pentru Rabiot. Rabiot la Griezmann, înapoi la Giroud și trage în blocaj. Pepe recuperează, pasează la Ruben Diaz. Pentru Silva. Și cred că asta a fost. Portugalia pleacă acum pe un contraatac, să vedem dacă poate să facă ceva. Dalot la balon. Dalot. Pasă greșită, dar recuperează mingea. Pentru Ruben Neves. Oh! Este Bruno! Este Bruno cu capul. Marchează golul de onoare. Și Franța câștigă 3-1. Să vedem că o să fie 3-2. Dar cel mai probabil scorul va rămâne 3-1. Dar, fraților, meciul se termină 3-1. Portugalia este eliminată după spusele lui FC24. Urmează următorul meci, Elveția-Anglia. Elveția nu este în FIFA, așa că o să joace Young Boys, cea mai bună echipă din Elveția. Și pronosticul meu este un 1-0 pentru Elveția. Englezii ar fi trebuit să fie scoși, Slovacia a condus până în minutul 90+5 și după au egalat cu un bicycle kick și după au dat golul câștigător în extra time. Dar totuși cred că Elveția să câștige 1-0. E timpul să vedem ce se va întâmpla totuși în FC24. Și Young Boys va începe. Și Anglia este în atac cu Kane, pasă bună pentru Saka, 1-0 pentru Anglia și deja deschide scorul. În minutul 14, Saka deschide scorul și presimt eu că în FC24 nu o să fie cam în predicția mea și cred că o să fie un 3-0, 4-0 pentru Anglia. Va fi corner pentru Elveția și va centra un elvețian către un elvețian. Mingea rămâne la un elvețian. Elvețian pentru elvețian. Acum este elvețianul Camara pentru Elia și pierde mingea normal. Și este fault în atac. Da. Saka pentru Henderson. Pasă pentru Kane. Kane recuperează și va fi penalti. Nu este penalti. Stai ăla că să revedem faza. E posibil, nu se vede foarte bine pe cameră. Cred că l-a luat cu piciorul. Este contact. E contact. De ce nu s-a dat? Și acum Elveția are mingea. Și o să scape pur și simplu așa. Nu, că arbitrul crede că ține cu Elveția. Dar asta nu-i ajută că englezii cam domină momentul de față. Și Grealish, care n-a fost chemat la națională, pasează acolo și este
E offside? Ce? Da, este offside. E offside clar la faza asta. Elveția! Centrare! Și reușește portarul să o prindă în final, iar prima repriză se termină 1-0. Elveția aici, pe un atac. Pasă bună acolo. Nu, iar pierde mingea. Doamne, deci niciun atac nu sunt în stare să facă ăștia aici nebun. Este Grealish pentru un atac. Pasă bună pentru Henderson. Apără portarul Elveției și va fi corner. Intră schimbările și este corner pentru Anglia. Să vedem dacă va marca. Pasează simplu. Trece cu dribbling de el. Intră în careu. Lasă mingea pentru Henderson. Lasă pentru Bellingham. Ce șut din partea lui Jude Bellingham. Sau mai bine zis Jude Belligol. Și este 2-0 pentru Anglia. Iar Elveția cel mai probabil este trimisă acasă. Dar Elveția nu se dă bătut așa de ușor și prin Ugrinic pornește un nou atac. Și este o centrare pentru Elveția, dar este prelată de fundașul Angliei. E un atac bun. Dacă menține așa, poate să marcheze golul de onoare. Portugalia a reușit până la urmă. Dacă stăm să ne gândim, nu cred că a fost până acum o echipă care să nu marcheze în această simulare până acum și Elveția s-ar putea să fie prima. Și nu doar atât, dar Anglia e încă o dată pe un contraatac și poate să facă 3. Grealish pasează bine pentru Bellingham la Saka. Saka ratează. Saka putea să facă 3-0, bă. Anglia pe un ultim atac înainte de finalul meciului este Kane cu pasă pentru Bellingham. Iese în out. Și ăsta va fi meciul. Ăsta este meciul. Anglia câștigă 2-0 și Elveția este prima echipă din această simulare de până acum care nici măcar nu a marcat un gol. Pentru ultimul meci din sferturi va fi Turcia versus Olanda. Am fi putut fi noi, dar din păcate ne-au învins olandezii. Ce să-i facem? Am luat până în optimi, este destul de bine, dar revenind la meciul acesta, o să joace Galatasaray în locul Turciei, pentru că, din nou, Turcia nu este în joc, are doar o echipă de club. Iar predicția mea, cred că o să fie un 1-1 și Turcia câștigă la penaltiuri. Vreau să iasă olandezii, că m-au cam supărat. Și începe Turcia cu posesia. Opa! Greșeală mare! Olanda pierde mingea, putea să facă 1-0 lejer la faza asta, dar nu profită și iată că Turcia pleacă pe un contraatac. Poate centra, dar pierde mingea. Depay, la minge. Dar o pierde. Este Turcia pe un atac. Turcia șutează în blocaj. Iar iată că Olanda pe un contraatac este Depay la minge și o pierde. Și Turcia pe încă un atac. Turcia domină în momentul de fază, este fault, dar e lăsat avantaj. Turcia în continuare pe atac și Turcia în continuare are mingea, n-a fost deposedat. Oare va încerca o centrare, nu pasă înapoi și hai cu șutul, șutul în blocaj. Recuperează Olanda. O pasă foarte bună pentru Gakpo. Gakpo pleacă singur. Gakpo trage pe lângă poartă. Mamă, Olanda pe încă un atac. De la dominația Turcia am ajuns la dominația Olandei, dar nu reușește continuarea cu un coleg de-al său. Turcia recuperează.
destul de dominată în ultimele minute. De când au pierdut mingea atunci în bandă, au fost dominați total. Și iată-i că pleacă încă o dată în bandă pentru încă un atac, pasă înapoi în centru, Turcia poate marca, Turcia nu reușește să marcheze. Și este halftime. Oare asta va fi primul meci care se duce în prelungiri? Turcia pe un atac. Turcia poate marca. Oare va reuși? Pasă înapoi. Și în continuare Turcia pierde mingea. Va fi out pentru ei. Posesii pentru turci. Continuă Turcia cu pasele. Va încerca o centrare? Nu. Încearcă un skill, pasează înapoi până la urmă, pasă în centru și încearcă șutul, oare? Nu, pasă înapoi, șut din power shot! Turcia preia conducerea! Frate, Doamne, 1-0 pentru Turcia în aceste momente și Olanda pe cale să fie eliminată. Și o centrare nereușită, prima centrare din sferturi. Efectiv, prima centrare de până acum în clip. Olanda pleacă pe un atac. Olanda trece foarte bine. Olanda. Și este deposedat. Fluier de final și Turcia câștigă meciul. Și astea au fost predicțiile în FC24 și predicțiile mele de asemenea. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să dați like și subscribe și uitați-vă cum a arătat ăsta poarta. Și noi ne vedem data viitoare și pa, și pa!